Termenul serpent-vivum se referă la aproximativ 40 de specii care cresc în stare sălbatică în multe regiuni din Europa, dar și în Asia și Africa. Aceste plante sunt destul de rezistente și pot crește în cele mai variate condiții climatice. Prin urmare, nu sunt pretențioase pentru cultivarea lor în ghiveci sau în grădină. Acestea sunt plante care nu necesită o îngrijire specială, sunt foarte ușor de cultivat și pot supraviețui și dacă sunt neglijate pentru perioade destul de lungi. Cea mai bună expunere a lor este soarele plin. Cu toate acestea, în mijlocul verii, în zilele fierbinți, este recomandabil să aibă și puțină umbră. Pot supraviețui chiar și la temperaturi foarte scăzute. Unele soiuri trăiesc perfect în climatul aspru de munte. Pentru cultivarea lor în ghivece, folosiți recipiente cu găuri de drenaj pe fund, pământ de ghiveci specific pentru plante suculente și în plus puneți un strat de argilă expandată pe fundul ghiveciului pentru a proteja rădăcinile de contactul cu excesul de apă. Orechelnița se înmulțește prin semințe sau prin butaș. Atunci când se optează pentru tehnica butașilor, este recomandabil să se selecteze cele mai tinere rozete, cele care apar de obicei la capetele plantei. Acestea trebuie să fie luate și apoi plantate imediat într-un sol foarte ușor.